Suntem în ziua 1515 a celui mai mare conflict european din acest secol. În timp ce luptele de uzură continuă în est, atenția lumii se mută brusc spre sud. De ce? Pentru că buzunarele noastre depind acum de o strâmtoare aflată la mii de kilometri distanță. Deblocarea strâmtorii Ormuz, armistițiul care a salvat piețele. Iranul a anunțat redeschiderea strâmtorii pentru traficul comercial integral. Strâmtoarea este declarată, complet deschisă, în urma unui armistițiu în Liban și a negocierilor mediate de comunitatea internațională. Blocada navală rămâne în vigoare exclusiv pentru Iran până la semnarea unui nou acord nuclear, dar tranzitul global de petrol este reluat. Participarea România, alături de alte 21 de state, și-a exprimat disponibilitatea de a trimite ofițeri și specialiști în deminare pentru a asigura siguranța navigației. Deblocarea Ormuz a adus o gură de aer pieței din România, prețurile scăzând semnificativ în ultimele zile. Date concrete: motorina a coborât astăzi, 18 aprilie, sub pragul de 9 lei litru pentru prima dată în ultima lună. Benzina a înregistrat o scădere considerabilă, ajungând joi, 16 aprilie, sub 8,5 lei litru la principalii distribuitori. Dronele ucrainene au atacat și rafinăria de petrol Săzrăn din regiunea Samara a Rusiei într-un atac ulterior, marcând în câteva ore o a doua rafinărie vizată în zonă. Попали туда вот, там сейчас пожар. Вроде никуда больше не попадали. Я не знаю, чего в той стороне. Но главное, чтобы не вот где-то посерединке, вот тут. Главное, не туда. Iată, imagini cu o dronă ucraineană cu rază lungă de acțiune manevrând spre ținuța din regiunea Samara. Он куда-то. Он, блядь, сейчас может в дом залететь нахуй. Офигеть! О, смотри, в Он в дом! дом! Incendiul de la rafinăria de petrol Novokuibishevskei din regiunea Samara a Rusiei s-a intensificat în urma atacului dronelor ucrainene, flăcările continuând să se răspândească în întreaga instalație. Dronele ucrainene au atacat rafinăria de petrol Novokuibishevskei din regiunea Samara a Rusiei, declanșând un incendiu de amploare la instalație. Rafinăria este un sit de procesare cheie în regiune. The Times: UE va permite Marii Britanii să furnizeze arme Ucrainei în cadrul unei facilități de împrumut de 90 de miliarde de euro. Uniunea Europeană ar putea permite Regatului Unit să se alăture unei facilități de împrumut de 90 de miliarde de euro pentru Ucraina, din care 60 de miliarde de euro vor fi alocate pentru nevoi de apărare. O astfel de decizie ar permite companiilor britanice de apărare să participe la licitații pentru furnizarea de arme în condiții egale cu producătorii europeni. În prezent, regulile UE restricționează firmele britanice, care pot licita pentru contracte doar dacă firmele din țările UE nu produc armele necesare. Cu toate acestea, oficialii europeni discută posibilitatea extinderii accesului pentru industria britanică de apărare. Echipajul unui avion ucrainean Yak-52 interceptând dronele rusești Shad. Iată piloții din brigăzii 11 aviație a armatei ucrainene participând la operațiuni de combatere a dronelor. Ziua 1515 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, forțele de ocupație ruse au pierdut 1080 de soldați, uciși și răniți, 6 tancuri, 10 vehicule blindate de luptă, 82 sisteme de artilerie și 4 lansatoare de rachete.
Corespondenta de război ucraineană Iulia Kirienko a arătat imagini cu un complex militar subteran ucrainean de mari dimensiuni, cu coridoare care se întind până la 400 de metri, concepute pentru a permite accesul vehiculelor, inclusiv al camioanelor, în interiorul sistemelor de adăposturi fortificate. Колись бачили підземну кухню, як в ресторації? Почекай. Подивіться, як в ресторації. Тут хлопцям готують їжу, зараз роблять каву. Професійні кухарі. Вона під землею, реально. Ну, ви ж побачили, да, як ми зайшли? Головний житель. Чули підземного жителя. Собака Рокі, а це його господар. Скільки тут метрів? Протяжність? Коридорів? Да. Я думаю, метрів на 400. Так, 400 чи 200? Бо одні кажуть 200, інші 400. Якщо заміряти, то тут же ж не один коридор. Тут паралельний коридор, ось 20 метрів, наприклад. Туди метрів десь, якщо взяти з гаража, метрів під 100, мабуть. Паралельно ще є ж ці. А як Рокі живеться тут під землею? Рокі, скажи привіт. Ой, ой. Який гостинний пес. Вам тут безпечно? Я думаю, так. І йому теж. Ось такі підземні укриття нині норма на фронті. Тому всі, хто ще не зробив, робіть. Locuri critice care trebuie ținute, rușii avansează pentru a cuceri capetele de pod de lângă Sloviansk. În direcție Slaviansk, inamicul încearcă să ia cu asalt și să se infiltreze adânc în apărare. Despre aceasta a declarat Evgeni Samoilov, șeful de stat major al batalionului Brigăzii Aeromobile Separate 81, în cadrul emisiunii Teledonului, United News. Potrivit acestuia, activitatea inamicului, care operează în grupuri mici, a crescut semnificativ. Inamicul încearcă mai întâi să se adune, apoi să avanseze. Nu abandonează încercările de a forța Donețul Severski. Dacă iarna rușii traversau râul pe gheață, acum navighează cu bărci. Ocupanții avansează pe jos spre satele Zachitne și Krivaia Luka. Reținerea lor, a remarcat Samoilov, este crucială pentru apărarea orașului Sloviansk. Acestea sunt căi de acces către Sloviansk. În acest moment, dacă inamicul avansează cu succes în această direcție, în viitor sunt posibile atacuri de artilerie asupra Slovianskului, prin urmare, acestea sunt în prezent locuri critice care trebuie menținute, a remarcat șeful de stat major al batalionului Brigăzii 81 Aeromobile Separate. Conform Arminform, inamicul nu își abandonează intențiile de a captura Kramatorsk, îndreptându-se spre oraș din diferite direcții. Dacă găsiți interesant acest material, nu ezitați să dați comentarii, să dați share, să distribuiți acest material, iar cei care încă nu v-ați abonat, puteți să o faceți acum.